Rar. Aici. Ascultă. Da? Hai. Hai. Da. Da, da. Atenție la mâna mea. Vezi? 1-3. Hai. 1-3 am zis. Așa. Dacă vrei poți să faci și triul aici. Da? Sau? Tu așa ai început. Vezi? Vezi că a doua oară vine diferit. Ai înțeles? Hai, Ionuț. Ionuț, ce te grăbești? Ai zis ca așa? Așa. E clar. Hai. Cântă după mine rar. Vrei din prima să cânti repede. Așa. Fii atent aici. Da, hai. Salutăm prietenii care se uită la noi. Salută și tu, prietenii. Bună ziua. Așa. Ionuț. Deci. Vezi? 1, 3, 4, da? Hai. Așa. 2. Aici pui 2 perechi. Da? Așa. Dar ia cu 3. Măi. E greu să pui 3? Așa. Mai clar, Trilu. Mai clar, tată. Hai. Hai, Ionuț. Ți-ai găsit locul? Nu-i crispat, Ionuț, să știți, doamna Niculina. Nu-i crispat, doar... Nu-l văd nici mecanic. El este un băiat foarte talentat, dar... Este începător, totul. Așa. El trebuie să învețe digitația corectă, altfel... Dacă ar căta după cum vrea el, nu ar mai fi bine, nu-i așa, Ionuț? Așa, dacă nu respecti digitația pe care o pun eu, după nu-ți mai este stilul corect, da? Așa că domnul sau doamna, Iustin Niculina, da? Ionuț nu-i crispat. Da, mulțumesc, domnul Cornel Stați Moldoveanu. Trebuie să fii calm, Cornele. Dacă nu ești calm în ceea ce faci, nu faci nimic, da? Hai, Ionuț, demonstrează acum că tu te uiți pe fereastră. Bun. Hai. Ai cu prima parte, Ionuț, da? Dar calm și rar, da? Da? Hai. Trilul. Așa, trilul fără corect. Nu, nu. Sunt două variante.
înainte, ori așa cu 4 și vii cu 2 pe mine, ori așa cu 3. Da? Nu, vin cu 3 atunci. Mă, Ionuț. Da? Cu 3. 4 cum era? Cu 4 și vii cu 2 pe mine. Ai înțeles? Așa. Bravo! Uite. Poți să pleci de pe la do, fa. Hai. No. Așa. Uite, atenție la mâna mea. Vezi? Trilul. Așa, trilul, clar, clar. Trebuie să fie. Stai și aici digitable, băiete. Da? Uite, uite la mâna mea. Vezi? Așa, clar, frumos. Toată chestia, tot secretul e ca apogiatura să-ți iasă clară, da? Uite, și nu numai apogiatura, în general ornamentele, da? Vezi? Hai. Așa, dar pune 2 acolo. 2 pe mii. 2, așa. Salut, Mario Sax, te pupăm. Mulțumim pentru like. Așa. Așa. Ascultă. Ionuț. Hai. Așa. Așa. Bravo. Și acum a doua parte. Așa. Bagă unul aici. De? Da? Dar nu te grăbi. Tu așa vrei, da? Vreau trilul clar. Așa, dar nu te grăbi la triluri, măi. Așa. Ascultă, pune pe asta, pune degetul 2 aici, pe re. Da? Hai. Hai, Ionuț. Hai. De aici. Vezi? Hai. Vezi? 1, 3. Așa. Băi, vreau claritate. Vezi? Clar. Așa. Vreau între la și sol să fie legat. Vezi? Ia uite la mâna mea. Da? 4? Știi? Hai. Măi. Mulțumim pentru like-uri. Ciprian Popa. Bogdan George. Te să-l cunoști pe Bogdan George? Da, știu. Îl știi? Salut, Bogdan. George, adică Georgică. Spor la studiu, vă salut cu drag. Georgică e băiatul care a luat premiul la festivalul Tata cu 2 ani. A luat premiul întâi. Saxofonist, un băiat. La o bătută, parcă, de la re. Da. Și după aia începea cu fa major. După aia începea de la fa. Ai, deci tu știi, l-ai urmărit pe George, nu? Salută-l pe George. Salut, George. Mâinii păi mâinii o pârlești cu George. Ce zici? Ha? Faci o cântare cu el? Te-ai bucura, ha? E George băiat de acum, ce-s mai e? Artist. Ca lumea. O frigi cu sac. Costeluș. Ai văzut? Cu fratele lui Costeluș, cu Gabi, da? Da, George, să știi că face parte din orchestra mea aia mare. Sozii Neamțului, știi? Da? Uite ce spune. Bravo, copile, ești un băiat foarte receptiv. Mulțumim frumos, domnul Cornel. Ei, receptiv, într-adevăr, așa e. Acum a învățat-o, exact de când am dat drumul la... Cu 5 minute. Da. În câteva minute am prins. Bravo ție! Păi dacă tu ești talentat, cine ți-a dreptul tău că ești talentat, nu? Hai, mai departe, da? Hai!
Hai, să te văd cu partea a doua. Dar răruș și frumos, clar. Hai. Aici trebuie să pui 2 trilul, da? Așa, dar nu te grăbi. Așa. Uite ce spune George, ți-a trimis inimioare acolo. Zi, îți mulțumesc, George, pentru aprecieri. Mersi, George. Și domnul Cornel Moldoveanu spune așa, ascultă pe maestrul tău profesor. Normal că ascultă, da? Îl asculți, nu? Așa. Și va fi bine. Bun, mulțumim frumos pentru aprecieri și salutăm domnul secundar. Da? Salutăm toți prietenii care au intrat și ne-au dat like-uri. Da? Nu te grăbi. Așa. Bravo. Aici nu te grăbi. Ionuț, ai putea să faci și așa cum vrei tu. Dar nu-ți ajung degetele cum trebuie și nu e ok, da? Trebuie să faci așa. Vezi? 1-3. Ia ce spune George Bogdan. Bravo, Ionuț, ai progresat foarte mult și ascultă-l pe domnul Daniel. Zi, mulțumesc. Mersi. Așa. Hai că, George, când ne întâlnim la orchestra mare, atunci când ne apucăm de repetiții, le aducem și pe Ionuț. Uite și la noi, poate frigi o bătută cu el. Ce zici? Ha? Frigi o bătută cu... Sau corghească. Cu corghească. George le frigi ca lumea, cu saxofonul îi părlește așa, ca lumea. Ha? Ajungi și așa, e pe drumul ăla mare. A ajuns bine. Păi dacă a studiat, vezi ce înseamnă să studiezi, Ionuț? Păi altfel nu. Și el toată ziua, taca-taca cu saxofonul, taca-taca. Studiu și iar studii, noti lungi, gami, după aia melodii, tată. Doini. Și doini, dar cum? Hai, dă-i bătăi. Uite, să uite și Eugen Dinu, e bunicul lui Ionuț, care a fost mai înainte la mine. Da? Și el e un băiat foarte talentat. Cu el am să fac live-uri puțin mai târziu, că abia are o lună de zile. Cornel? Domnul Cornel, băi, că nu eu să am cu tine, Ionuțe. Domnul Cornel. Cum rar să găsești un așa profesor să explice la copii. Cam rar. Mulțumim frumos, domnul Cornel. Mai sunt profesori, cum să nu? Hai. Trebuie să ai răbdare. Așa. Bravo. Atenție la tine. Așa, dar pune-i doi aici. Interesul nostru, Ionuț, este ca să cântăm clar și frumos, da? Nu grăbim. Vezi? Aici trebuie să înveți. Da, și mai are și a treia parte, care asta o fac una cunoscută. O să o arăt mai târziu, da? Hai! Bătăi, bătăi. Nu ai făcut bine. Așa. Așa. Atenție acum. Mai clar, măi. Apogiatura a fost corect. Vezi? Clar. Așa. 3. Așa. Acum a doua oară, fii atent. Și te-ai oprit pe la fără tril, da? Ca să poți să vii. Așa. Așa. Vezi, ai 2, 1, 3, 4, 1, tril. Ai înțeles? Hai. Ei, da,
ce să zic, nu comentez ce spuneți dumneavoastră că sunt, poate, da, o fi și așa cum spuneți dumneavoastră, da. Eu îmi fac datoria. Da, îmi dau seama ce spuneți, da. Eu îmi fac datoria pentru că băiatul mă plătește, părinții, de fapt, mă plătesc, da? Și nu numai la el, cu toți elevii mei care vin la mine, așa predau. Cu răbdare, da? Cu simț de răspundere, cu alte cuvinte. Da? Dacă nu ai simț de răspundere și răbdare, nu te mai puși de o treabă. Clar. Nu? Nu e așa, Ionuț? Hai să facem de aici. Pardon. Și asta e încheierea, da? Hai. Mulțumesc frumos, domnul Cornel. Respect. Ionuț, a doua oară nu mai faci el, da? Mulțumim frumos, domnul Cornel. Da? Uite, vezi. Am o grămadă de prieteni care au intrat aici. Uite și Cătălin Lungu din Italia, un organist foarte bun, organist la lume. Așa. Fii atent, Ionuț. Uite, te salut, Cătălin. Salut, Cătălin. Uite, vezi? Hai, pardon, că n-am făcut trilul bine. Da? Hai. Ionuț. Până aici. Hai. Așa. Frumos, legat. Și acum încheierea. Mulțumim frumos, Cătălin Lungu. Hai, hai, Ionuț. Ionuț, frumos, tată. Frumos cu apogeatura, să o cânți clar și cu legatul, fii atent. Ai înțeles? Hai. Așa. Nu, asta e chiar. Hai. Acum toată partea, dar frumos. Salutăm, domnul Georgică. Salutăm. Salut, Cristi Fecea. Mulțumim frumos. Respect. Sănătate multă din partea mea. Hai de la început. Hai. Hai. Măi, Ionuț, auzi la mine? Faci schimbul de degete ca să sună frumos. Auzi. Gelu, dacă... Stai leacă. Îi spui lui Ionuț așa. Vorbesc cu tine pe live. Ionuț, nepotul tău, care a fost la mine cu o oră. Dacă învață bine ce am dat eu astăzi, alea două pesii care le-am tocit, îl trec mai departe cu următoarea. La următoarea lecție o horă frumoasă. Tot așa o horă îi arăt. Da? Suntem în live. Hai! Ionuț! Frumos, tată! Hai! Fă de aici. Hai! Bravo, mai departe. Pleci de pe la acum. La do fa. Așa. Bravo, mai departe. Partea a doua. Ionuț, mai clar. Tril acum.
Așa, hai încă o dată. Încă o dată. Da, poți să vii și cu tine, dar încearcă tot aceeași chestii faci. A doua oară nu mai faci, știi? Da? Hai, bun. Mai clar. Eu nu, stai să te explic ceva, tată. Vezi? Între mi și do diez e legato, da? Și cu tine frumos, clar. Muzicănțești, hai. Așa, da, du-te. Hai. Măi. Așa e. Așa. Nu, dar nu, aici când ajungi, vezi? Nu, tu nu interpreta solul cum ar fi mordent superior. Dacă ai face, nu-ți mai sună. Nu vezi? Cum zici tu? Păi nu mai merge, dar trebuie să faci, adică solul să fie apogiatură scurtă, da? Vezi? Vezi? Trebuie să înțelegi. Hai, de acolo. Mai frumos. Așa. Asta e altceva, da? Bun. Hai, salutăm toți prietenii noștri care au intrat și ne-au dat like-uri și mesaje. Sănătate și noi continuăm ora că mai avem și partea a treia. Hai, sănătate multă. Mulțumim frumos pentru like-uri și mesaje.